Imaginează-ți că te afli într-o cameră plină de oglinzi. Fiecare reflecție te privește înapoi, dar nu toate sunt frumoase. Unele îți arată fațete pe care nu ai vrea niciodată să le vezi. Chipuri distorsionate, umbre întunecate, imagini care îți bântuie mintea. Ai putea să te concentrezi pe acele oglinzi care reflectă lumina și frumusețea, dar totuși te atrage acea umbră din colțul ochiului tău. De ce? De ce din toate gândurile care ne traversează mintea, alegem să ne agățăm de cele mai întunecate, de acele gânduri care ne fac să ne simțim slabi, nesiguri și temători? Sau imaginează-ți că te afli pe marginea unei prăpăstii deasupra unui abis întunecat. Deși o parte din tine vrea să se îndepărteze și să caute siguranță, o altă parte nu se poate abține să privească în jos, fiind atrasă inexplicabil de acel gol amenințător. De ce ne atrag pericolele? De ce ne atrage întunericul? De ce ne gândim uneori în mod involuntar la cele mai întunecate scenarii posibile? Ce ne împinge să ne scufundăm în gânduri care, deși ne fac rău, par să aibă o putere incontrolabilă asupra noastră? În acest video vom explora acest mister fascinant și tulburător al gândurilor negative. Vom căuta să înțelegem mecanismele din spatele formării acestor gânduri, motivele pentru care mintea noastră le alege și vom examina cele mai frecvente tipare ale acestor gânduri întunecate. Vom analiza dovezile științifice existente și vom discuta despre studiile care au încercat să descifreze acest fenomen. În final, vom încerca să răspundem la întrebarea de ce mintea noastră alege să se agațe de umbre în loc să se bucure de lumină. Dar vom lăsa loc și pentru dezbatere, pentru că acest mister al minții noastre este departe de a fi complet elucidat. Haideți să aruncăm o privire în interiorul minții. Gândurile negative nu sunt simple întâmplări ale minții, ci rezultatul unui mecanism complex format din numeroase piese interconectate. Deși fiecare dintre noi este unic, există anumite procese universale care ne predispun la aceste tipare de gândire. Creierul uman este programat să fie alert și precaut, un vestigiu al timpurilor preistorice, când supraviețuirea depindea de identificarea rapidă a pericolelor. Această predispoziție spre negativitate este adânc înrădăcinată în biologia noastră. Dar cum se formează de fapt un gând negativ? În momentul în care experimentăm un eveniment care poate fi perceput ca amenințător sau neplăcut, creierul nostru activează o rețea neuronală complexă. Amigdala, o structură mică, dar extrem de importantă din creier, joacă un rol crucial în detectarea pericolelor și în inițierea răspunsului de luptă sau fugi. Când amigdala identifică un potențial pericol, fie el real sau imaginar, trimite semnale care activează gânduri și emoții negative ca un fel de mecanism de autoapărare. Cu alte cuvinte, amigdala cerebrală funcționează ca un detector de pericole, alertându-ne imediat de orice amenințare percepută. În vremurile străvechi, acest mecanism a fost vital pentru supraviețuire. Frica de prădători sau de pericolele naturale a ajutat la menținerea în viață a strămoșilor noștri. Dar în lumea modernă, unde pericolele fizice sunt mai rare, acest mecanism poate deveni hiperactiv, ducând la formarea unor gânduri negative constante, chiar și în absența unui pericol real. Aceste gânduri sunt apoi procesate și consolidate în cortexul prefrontal, partea creierului responsabilă de raționament și luarea deciziilor. Din păcate, cortexul prefrontal nu reușește întotdeauna să controleze impulsurile venite din amigdală, iar gândurile negative devin dominante, permițându-ne să cădem în spirala gândirii pesimiste. Psihologii au descoperit că oamenii au o atracție naturală spre negativitate.
Experiențele negative au un impact mai puternic și mai durabil decât cele pozitive. De exemplu, dacă primești 10 complimente și o critică într-o zi, este foarte probabil ca mintea ta să se concentreze pe critică. Acest fapt a fost probabil un avantaj evolutiv, permițându-le oamenilor să învețe din greșeli și să evite pericolele, dar în societatea actuală el poate contribui la o suprasaturare periculoasă cu gânduri negative. De asemenea, autocritica este o componentă frecventă a gândirii negative. Ea poate lua forma unui dialog interior dur în care ne învinovățim pentru greșelile trecute sau ne anticipăm eșecurile viitoare. Acest tip de gândire poate fi înrădăcinat în experiențele de viață, educația primită sau chiar influențele culturale. Societatea modernă pune adesea accent pe succes și perfecțiune, ceea ce poate amplifica sentimentul de autocritică și nevoia de a fi mereu la înălțime. La fel, anxietatea și depresia sunt legate de gândirea negativă. În anxietate, mintea este prinsă în cicluri de îngrijorare și frică, ceea ce alimentează gândurile negative despre viitor. În depresie, gândurile negative sunt adesea centrate pe lipsa de valoare personală, vinovăție și un sentiment de disperare. Deși cauzele acestor afecțiuni sunt complexe, o gândire negativă este atât un simptom cât și un factor agravant. Gândurile negative vin sub multe forme, fiecare formă fiind influențată de personalitatea fiecăruia dintre noi. Totuși, unele tipare sunt atât de comune, încât aproape fiecare dintre noi le-am experimentat la un moment dat. Printre cele mai frecvente gânduri negative se numără gândirea catastrofală sau frica drobului de sare, ca în povestea lui Ion Creangă. Acest tip de gândire presupune anticiparea celor mai rele scenarii posibile. O persoană care se confruntă cu acest tip de gânduri se va aștepta mereu la ce e mai rău, chiar și în situații relativ banale. De exemplu, un simplu e-mail necitit de la un superior poate fi interpretat ca un semn că urmează să fie concediat. Gândirea polarizată sau, altfel spus, gândirea alb-negru. Aceasta este forma de gândire extremă în care lucrurile sunt văzute doar în termeni de totul sau nimic. Nu există nuanțe de gri. O mică greșeală poate fi văzută ca un eșec total, iar succesul parțial este considerat un eșec complet. Suprageneralizarea. Aceasta implică tragerea unor concluzii generale dintr-un singur eveniment sau o serie de evenimente limitate. De exemplu, dacă o persoană eșuează într-un proiect, ar putea ajunge la concluzia că este un eșec în toate aspectele vieții sale. Filtrul negativ. Acest tip de gândire implică concentrarea exclusiv pe aspectele negative ale unei situații, ignorând complet pe cele pozitive. Este ca și cum ai purta ochelari care îți permit să vezi doar umbrele, nu și lumina. Lectura minții sau citirea minții. Aceasta este o formă de gândire care implică presupunerea că știi tu ce gândesc sau simt alții despre tine, fără a avea dovezi concrete. Acest tip de gândire poate duce la conflicte interpersonale și la un sentiment constant de insecuritate. Aceste gânduri, deși aparent inofensive, în timp afectează sănătatea mentală și emoțională. Ele alimentează anxietatea, depresia și alte probleme de sănătate mentală, amplificând starea de disconfort și nefericire. Unul dintre cele mai mari mistere este că mintea noastră pare să prefere aceste gânduri negative în loc să se concentreze pe aspectele pozitive ale vieții. Dar de ce se întâmplă acest lucru? Răspunsul la această întrebare este profund înrădăcinat în evoluție. După cum am menționat anterior, în vremurile străvechi, gândirea negativă era crucială pentru supraviețuire. Anticiparea pericolelor și reacționarea rapidă la ele putea face diferența între viață și moarte. Acest tipar de gândire a fost transmis de-a lungul generațiilor, rămânând bine imprimat în creierul nostru. Un alt mecanism de apariție a gândurilor negative este economisirea resurselor mentale. Creierul nostru tinde să economisească energie prin utilizarea unor trasee neuronale deja bine stabilite.
Dacă ai avut o experiență negativă, creierul tău este mai predispus să repete acele gânduri mai degrabă decât să creeze unele noi și pozitive. Aceasta este o strategie de economisire a energiei, chiar dacă nu este cea mai benefică pentru bunăstarea noastră psihică. Să fim atenți și la influența mediului. Suntem bombardați zilnic cu știri negative care ne mențin în alertă și ne fac să fim hipersensibili la orice semn de pericol. Într-o lume plină de incertitudini, mintea noastră se îndreaptă instinctiv spre gânduri negative ca o formă de protecție. O altă cauză este societatea modernă, care pune un accent puternic pe succes, performanță și perfecțiune. Aceste presiuni sociale pot amplifica tendințele noastre naturale de a ne concentra pe greșeli și eșecuri. În plus, mass media și rețelele sociale adesea exagerează acest fenomen, oferind o platformă pentru comparații constante, ceea ce poate accentua sentimentul de insuficiență personală. Nu ești destul de bun. Joacă un rol important și neuroplasticitatea creierului. Creierul uman are o capacitate incredibilă de a se adapta și a învăța din experiențe, un fenomen cunoscut sub numele de neuroplasticitate. Cu toate acestea, acest lucru înseamnă și că, pe măsură ce experimentăm gânduri negative, creierul nostru se poate obișnui să le genereze mai des. Cu alte cuvinte, cu cât avem mai multe gânduri negative, cu atât devine mai probabil să le avem din nou în viitor. Gândirea negativă nu este un fenomen nou, iar istoria ne oferă numeroase exemple de persoane celebre care au fost afectate de ea. Un caz bine cunoscut este cel al scriitorului Franz Kafka, ale cărui lucrări sunt profund marcate de pesimism și viziuni întunecate asupra vieții. Kafka era cunoscut pentru gândurile sale negative care l-au urmărit toată viața și i-au influențat scrisul. Un alt exemplu este cel al filozofului german Arthur Schopenhauer, care a devenit celebru pentru viziunea sa pesimistă asupra vieții. Schopenhauer considera că existența este dominată de suferință și că fericirea este o iluzie temporară. Gândirea sa negativă a avut un impact profund asupra filozofiei occidentale și continuă să fie studiată și astăzi. Haideți să ne oprim și asupra dovezilor științifice și studiilor legate de gândirea negativă. Gândirea negativă nu este doar o problemă de percepție sau de personalitate. Există dovezi științifice care demonstrează că aceasta are un fundament biologic și neurologic. Studiile efectuate de cercetătorii din diverse domenii au arătat că există diferențe semnificative între modul în care creierul procesează gândurile negative și pe cele pozitive. Un studiu realizat de cercetătorii de la Universitatea Berkeley din California a arătat că creierul uman are o reactivitate mai mare la stimuli negativi decât la cei pozitivi. Folosind imagistica prin rezonanță magnetică, cercetătorii au observat că regiunile din creier asociate cu procesarea emoțiilor negative, cum ar fi amigdala, sunt mult mai active decât cele asociate cu emoțiile pozitive. De asemenea, un alt studiu publicat în revista Psychological Bulletin a confirmat existența tendinței negativității, arătând că oamenii au o memorie mai bună pentru experiențele negative decât pentru cele pozitive. Acest lucru sugerează că gândurile negative sunt consolidate mai ușor și sunt mai dificil de uitat, ceea ce poate explica de ce tindem să ne concentrăm atât de mult pe ele. Opiniile despre gândirea negativă sunt împărțite, iar cercetătorii și psihologii au oferit diverse interpretări ale acestui fenomen. Unii consideră că gândurile negative sunt un rău necesar, un mecanism de protecție care ne ajută să anticipăm și să ne pregătim pentru pericole. Alții cred că acestea sunt mai degrabă un obstacol în calea fericirii și a succesului, susținând că trebuie să învățăm să le controlăm și să ne concentrăm pe aspectele pozitive ale vieții.
Există și păreri care sugerează că gândurile negative ar putea avea un rol creativ. De exemplu, mulți artiști și scriitori celebri au recunoscut că cele mai bune opere ale lor au fost inspirate de momente de tristețe sau introspecție profundă. Acest argument sugerează că gândirea negativă nu este neapărat dăunătoare, ci poate fi folosită ca o sursă de inspirație și creativitate. Deși am explorat mecanismele gândurilor negative, exemplele celebre și dovezile științifice, rămâne încă mult de discutat și de înțeles. De ce suntem atrași de gânduri care ne fac rău? Este aceasta doar o consecință a evoluției, o rămășiță a instinctului de supraviețuire sau există ceva mai profund, poate chiar esențial, în felul în care mintea umană funcționează? Ceea ce este cert este că gândurile negative au un impact semnificativ asupra vieților noastre. Ele ne influențează deciziile, comportamentele și, în cele din urmă, calitatea vieții. Deși putem învăța să le gestionăm, să le recunoaștem și să le combatem, nu putem ignora complet puterea pe care o au asupra noastră. În încheiere, trebuie să recunoaștem că răspunsurile la aceste întrebări nu sunt definitive. Gândurile negative rămân un domeniu fascinant de studiu și dezbatere, unul care ne provoacă să ne înțelegem mai bine pe noi înșine și să ne explorăm propriile minți. Întrebarea rămâne deschisă. De ce ne fascinează atât de mult întunericul minții noastre? Este aceasta o atracție de neschimbat a condiției umane sau ceva ce putem depăși cu adevărat? Așadar, care este părerea ta? Consider că gândurile negative sunt un mecanism natural de apărare care ne ajută să ne adaptăm și să supraviețuim? Sau crezi că ele reprezintă un obstacol major în calea fericirii și a împlinirii personale? Poate că în cele din urmă răspunsul nu este unul absolut, ci o combinație subtilă de factori. Rămâne de văzut cum vom alege să ne comportăm la acest aspect esențial al psihologiei umane. Mulțumesc că m-ai urmărit, pe data viitoare! Dacă acest material ți s-a părut interesant, te rog să îi acorzi un like. Pentru acces simplu la conținut similar, te poți abona la acest canal de YouTube și prin activarea clopoțelului vei fi notificat de fiecare dată când un material nou este publicat.